Hei, salut, frate, eu sunt Alexandru Novac și bine v-am găsit la un episod de Brawl Stars. Astăzi vreau să vă prezic că am făcut 2500 de trofee. Vă cam mai și scăzut. Și după cum zici, în cel episod am avut skin-ul ăsta. Și dacă vă întrebați de ce n-am mai făcut episoade în care am vorbit, e bine, nu prea m-am avut o problemă cu... Nu prea mai putut să vorbesc în episoade pentru că... Efectiv, nu prea am avut chef să comentez un episod și am decis să pun o muzică să n-am. Și când am comentat un video, nu s-a auzit sunetul, am decis să pun o muzică. Dacă nici în episodul ăsta nu se va mai auzi vocea, o să pun pur și simplu o muzică și gata. Și aia e. Dar sigur nu o să audă. Și mă bag cu asta. Și odată am trebuit să plec și am... Eram într-un meci de Brawl din păcate am scăzut pentru că cine știe m-a omorât aia, că eram afecat, dar am înțeles că zac un bot în locul tău. Când nu ești afecat, nu stai pe loc. Nu știu cât de adevărat e chestia asta, dar asta am auzit. Și mi-era dor de voi pentru că n-am mai vorbit de mult, n-am mai auzit. Și într-un fel nu, voi v-ați obișnuit cu mine să fac episoade în care să comentez, nu să... mai mult cu la un pe băiat. S-ar putea să faci și un episod cu un server privat, dar poți juca decât cu boți. Dar poți să testezi, poți să te antrenezi, să faci diferite chestii, să testezi anumiti brawler, să vezi anumite skin-uri și mi se pare destul de șmecher chestia asta. Cred că te poți antrena, poți vedea cărți care nu s-au lansat, brawler, mă rog. De fapt, asta nu cred că poți pe anumite servere private. Am înțeles că pe un server privat se va adăuga și multiplayer, nu știu cât de multă lume o să audă, de o să poată să joace. O să încerc să ajung pe un loc cât mai bun și aș vrea să reanchez la loc pentru că am scăzut, pentru că v-am spus ce s-a întâmplat. Eu trebuia să plec și am lăsat un meci de Brawl și asta s-a întâmplat, nu? Hai că dau ultimata pe ăsta să retragă și eu pot să avansez. N-ați vrea să fie bomba fix pe mine, dar na, are 10, bă, ăsta. Na, e cam rip. Dar mă rog, cum rankăm destul de mult pe solo, ia să vedem când ne dă. Plus 4, really, mamă, cam rank 14, iau-te cât am scăzut și ăsta. Mamă, dacă câștig, primez mult. Și am dat ceva gemuri pentru ăsta, 30 de gemuri și eu nu prea am cine știe ce. Ok, și aici... Superarea asta, eu cred că sigur va fi Carl, însă n-am suficiente gemuri și nici nu cred că strângeam. Sau poate puteam să cumpăr un big box și poate îmi pica ceva, dar nu, n-am vrut să risc. Hai să luăm powerpoint-ul pentru Shelly. Nu voi cheltui niciun bănuț, oricum nu prea mai am. Hai să mergem aici la clanul nostru să vedem cât mai e costin până la 2400. Nu mai are foarte mult, ok. Două spate de zile n-am mai jucat și na, el îl întrec repede, fac 2600, îl întrec, după aceea mai e Denis, Bogdan și Mario, care e pe primul loc și are și o steluță aici, el a pus-o, a făcut 3200 de trofee, mai are de ceva până la 3300 și hai să mergem la Friends pentru că vreau să mă uit cât mai are, eu are Dead mai AK. Robert, dacă știți, și are destul de mult, are 3000 de trofei, a făcut 300, 3000, na. Și mai am, tot să-l întrec și pe ăsta, are și el tot 2500, după aceea mai e ăsta, DX Gamer, care are 2600, deci mai am poate mă întrec pe ăla. Ești nebun, mă sună paralela. E o companie cea. De cărci, da, da. Tot mă sună numele random, dar da. Revenim la gameplay. Nico, as. Nico Bellic, eu am skin, fraierul, să te bat. Ăsta avea timp, dar a dat în mine și eu nu fac timp cu ăștia, că m-a tădat unul, că mi-a dat mare bucată.
s-a dus lângă mine și mi-a dat, nu. De-aia nu-mi place să fac timp, că poate să mă trădeze foarte ușor, mai ales dacă e cartier de la care dă mult damage și se duce după tine. Și eu nu am făcut nicio reacție, că am crezut că e... Oricum mă făcea praf. Odată am făcut primul kill. După zoc, hai mă frate. Nu fura kill-ul. Gata. Pleacă mă bull. Îți dau una cât te fac. Hai să flancăm pe aici. Alo, uite-o și pe șeliucă. Numai de șele am dat. Uite mă, cât și bull și cât șele. Și vine bully mă. Da, uite mă, dacă nu mă las în pace. Pleacă mă bullion. N-am, și acum vine și mă face. N-am, n-am ce să fac. Și dacă, dacă câștig plus 3 îmi dă plus 4, dar pe locul sați oricum îți dă minus 0. Nu știu cum să-l mai ranchez pe ăsta, că de la 14 nu cred că mai pot să-l fac de la 15, adică de la 15 l-am pe el primul care mămicu m-a câștigat un meci cu el și văd că am ceva trei caracteri care pot să le gradez, dar nu doar cum zoc cu el și de ce să mă relanchez, nu? Oricum am făcut puțin bănuți, aș vrea mă să fac 1000 de bănuți la loc și aș vrea să-mi pice și Carl, că colegii mei din clasă îl au, majoritatea. Hai să jucăm un meci, să băgăm un meci cu el primul. Și v-am băgat pe un duo, nu zoc pe site, că s-ar putea să pierd. Și dacă zoc cu el primul, cum zoc de obicei, o să pierd foarte mult care rang mare. O să deranchez el primul, dar nu, mereu câștigam pe modul ăla și am pierdut odată și acum pierd mereu. Asta e zocul. Și atunci l-am rancat, mai am puțin și făceam de rang 16, însă... Bineînțeles că trebuia să... deranchez foarte mult și, și dacă pierd minus 10 trofei scade la 2500. Eu fac destul de repede trofei pe joc și vreau să vă anunț o chestie. Ei bine, eu voi face episoade cu Brawl Stars dacă va fi ceva special. De exemplu, dacă îmi cumpăr un skin, dacă fac anumite sume de trofei, dacă e ceva special în mod de joc de ăsta de... Că cu roboți chestii voi face. Dar nu o să mai fac episod din fiecare zi cu Brawl Stars. Am avut norocul ca ei să îmi cumpă nou skin să fac episod. Și azi să fac episod că am făcut 2500 de trofee. Și na. Ăsta a fost norocul. Însă nu o să fac mereu pentru că nu mereu o să am... Și am inventat acest sistem ca să nu mai zog numai Brawl Stars pe canal, pentru că nu mi se pare corect să zog numai Brawl Stars. Pentru că știu că trebuie să avem și diversitate pe canalul ăsta, să facem și tutoriale și alte jocuri. Chiar dacă vă place mult Brawl Stars și v-ați obișnuit cu Brawl Stars. Și eu sunt și bazat foarte mult pe Brawl Stars pe acest canal. Brawl Stars zog de când... De când s-a lansat beta, am și văzut episoadele. Și oricum cred că o să iau plus 1, pentru că pe 2 câștigi mai puțin trofee. Și mai e și pe locul 2, trebuie să iau, ca să câștig plus A și trofee, trebuie să fiu pe locul 1. Și n-ai, sau să câștig meciul și cam greu. Și de-aia îți dă cel mai mult pe solo, pentru că e cam greu, dar pe plus 3 îți dă mai puțin. Hai mă, tot să mi-apară acum notificări fix că sunt în mijlocul meciului. Hai mă, că pe ăsta tot să-l facem. Pe ăsta care dă cutul de alea bun. Pe șelea asta mai e și canterul meu și mai are și 15 de alea. Hai mă, n-am ce să fac, ia să vedem cât îmi scade sau cât îmi dă. Plus 3, Lili, bă, plus 3 pe locul 2, ești nebun la cap, ce dracu, atât de puțin. Nici nu prea am spațiu pe telefonul ăsta. Măcar să ne facem trofeele la loc. Noi nu mai avem foarte mult, dar cam asta a fost episodul. Am fost Alexandru Novac și ne vedem și când ne v-am zis data viitoare. Ciao!